Balada lui altă întrebare. A fost odată cam povești și nu peste hotare, un ministru cam tâmpițel, să-i zic altă întrebare. Și era unul alb în cap, cu o ciudată purtare, orice l-ai fi tu întrebat, el vrea altă întrebare. Și era 11 noaptea când prezintă o lucrare, el a numit-o într-un fel, eu zic altă întrebare. Și în asta cumva încercați o dezincriminare a unor oameni cam corupți? Răspuns, altă întrebare. Și în seara aia a sperat să avem o nepăsare de documentul înlegat. Dar na, altă întrebare. Întreg poporul a avut o grea dezaprobare și am început ce am protestat. N-au vrut altă întrebare. Și atunci cu toții au cerut la lege abrogare, iar lui demisia au vrut, nu altă întrebare. Și pentru el și pentru ai lui, la jilava cazare, să-și bată în cap câte un cui? Aha, altă întrebare. Deci data viitoare când începi să simți sudoare, răspunde băboule clar, fără altă întrebare. Și orice lucru are cert, tot timpul o urmare și de asta tu rămâi pe veci, Iordache, întrebare.